esența sau sinteza credinței noastre ortodoxe o reprezintă simbolul de credință sau credință. La începutul crezului, mărturisim așa: cred într-unul Dumnezeu Atotțiitor, Tatăl Atotțiitor, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute. Deci, credem că, în afară de ceea ce se vede, de ceea ce ne înconjoară, e senzorial, ca de subsimțuri, există și o realitate invizibilă. Și dacă să ne referim numai la lumea nevăzută a microbilor, se vede, dar se vede la microscop. Nu ne referim numai la lumea microbilor, ci ne referim la lumea îngerilor în principal, a văzutelor și nevăzutelor. Ne referim la lumea îngerilor. Ființe spirituale, raționale și nemuritoare. Cele mai multe fiind în slujba lui Dumnezeu, o parte din ele însă fiind și împotriva lui Dumnezeu și a oamenilor. Acele ființe îngerești, potrivit celui Dumnezeu și oamenilor, se cheamă diavol, sau demoni, sau draci. Și dintr-un început, din mândrie, i-a luptat împotriva Dumnezeu, vrând să fie ca Dumnezeu, și apoi, din invidie, a lucrat împotriva oamenilor. Astfel a fost înșelată Eva, astfel a fost înșelați toți păcătoșii, așa de atunci și până în ziua de astăzi, așa suntem înșelați și noi de diavol, care e tatăl minciunii, așa cum spune Sfântul Evanghelist Ioan în Evanghelia San capitolul 8, iar Sfântul Apostol Petru ne avertizează să fim foarte atenți la ispitele diavolești, că diavolul stă ca un leu care mugește căutând pe cine să înghită. Și la mine Evanghelia de astăzi este un caz de om demonizat. Un om în care intrase mulți demoni și ajunsese primejdios pentru mediul social în care trăia și datorită fricii pe care o băgase în oameni, și datorită și faptul că și oamenii respingeau că se veau de el acolo cu toate morminte, fiind rănit la mâini, la picioare, nemai grăit ca un om, nemai mâncând ca un om și manifestându-se foarte tulburent. Trăia într-un ținut în fața Galilei numit Ghergheseni. Când coboară Mântuitorul cu apostolii din corăbioarea pe care traversați la Ierusalim, demonii strigă: ce ai cu noi? Și Mântuitorul îi spune: îi aducă pe demoni, dar îl întreabă pe cel demonizat: cum ți-e numele? Nu-și mai știa nici numele. Știa că doar îl cheamă legiune. Legiunea fiind un corp de armată, în armata romană, un corp mare de armată. Și nu neapărat și corpii de armată, dar un corp de armată, așa, cu foarte mulți oameni. Mai multe companii, mai multe, așa știu. Ei bine, și Mântuitorul izgonește pe demon, ei cer să nu fie, așa știu, distruși, lăsați-i într-o tumă de porci. Le permite Mântuitorul tumă de porci, se aruncă de pe țărul mare și toți porcii mor. Păzitorii s-au dus în cetate să anunțe pe, așa, prin localitățile așa, respective, că ce s-a întâmplat. Din oamenii îl văd pe cel demonizat odată, stând de data așa cu minte la picioarele Mântuitorului, îmbrăcat curat și cu minte luminată. Ei bine, oamenii
de frică să nu se mai întâmple și alte pagube, îi spun Mântuitorul să pleci de aici. Sigur că Mântuitorul s-a dus. La plecare, demonizatul spune: Doamne, vreau să mă urc cu Tine, să merg cu Tine. E bine lângă Tine. Nu mai sunt cel care am fost. Sunt altul. Deci, aceasta este figura pe care o prezintă Evanghelia astăzi. Oare de atunci încoace mai sunt oameni demonizați sau nu? Ați auzit de concerte din acestea de muzică rock? A fost și un cântăresc american care a fost negru, s-a schimbat în alb. Nu știu cum îl chema pe acela. A fost la București, în vei după 90. Dom'le, când vin 20 de camioane, 20 de tiruri, cu șede din acestea, impresionante așa în felul lor. Sare ăla 20 de metri, așa, aruncă ăia microfoanele, urlă, țipă, se dezbracă. Așa. Un zgomot infernal. Și lumea, alți 20 sau 30 sau 70 de mii în spatele lor, urlă și ei cuprinși de cine? Deci dacă era o rușine să fie demonizat odată, astăzi e o cinste nouă pe care o am la caute ca să fie demonizat. Și o cinste la scară mare, nu la oarecare, așa, știu o scară, la o scară foarte mare. Nu-i așa? Dar îi vedeți noastră pe scene, cum înnebunesc lor. Parcă-ți rugați toți. Păi, au intrat mulți demoni între noi, să știți. Am spus, da, băi, dar de ce să-i criticăm? Vai de mine, săraci, să-i lăsăm așa și tu. Nu putem să lăsăm, cel puțin ne exprimăm o judecată în legătură cu fenomenul acesta. După cum și fenomenul drogurilor, pleacă deja, îi indus de diavol. Diavolul îi ispitește. Copilul ia o leacă o țigară de nu știu ce, mai ia așa pe ăla, după aceea nu se mai satură de țigări. Așa, cu o travă asta care se cheamă narcotice, și pe viață peste iepte sau mai scumpe cu ele, e bine. Nu trebuie să avem, să nu sunt oameni să-și facă de cap. Bine, să-mi facă de cap. Dacă îți dă cap, e bine să-i lași să-ți facă de cap, că îți dă cap. Ne-o să vă spun cum se manifestă drogați. Sar peste mașini, urlă, țipă, lovesc. Și vedeți cum? Așa. Eu am fost la București într-o secție de felul acesta, ca să mă convin personal, ca să nu mă niște afirmații, ca să vă vorbesc, așa despre ce fac ei. Acum, dacă demonizatul acesta vindecat în Evanghelie, a stat la picioarele Mântuitorului și a zis, vreau să mărturești. Mântuitorul a spus, du-te la casa ta și spune cât bine ți-a făcut ție Dumnezeu. Și oamenii aceștia, nu știu cu cât mai buni păcătoși față de noi, că și noi suntem păcătoși, inclusiv de cel care am vorbit și am aruncat cu vorbe asupra lor, dar cu judecată, nu fără judecată. Avem și noi șansa să ne vindecăm de toți demonii care de toate oameni, dacă dorim să fim lângă Mântuitorul. El ne lasă în țările noastre, în casele noastre, în rosturile noastre, dar noi să fim atașați de El. Să mergem oricând și în fața oricui și în orice loc să spunem cât bine ne-a făcut nouă Dumnezeu. Cât bine ne-a făcut Dumnezeu dacă ne-a văzut de ispita aceasta, nu fumăm, am fumat. Să spunem așa oameni, cât bine a făcut Dumnezeu dacă ne-am văzut de așa alcoolism. Să-i spunem lui Dumnezeu cât bine ne-a făcut dacă ne-am văzut de violență, dar nu fi violență. De a fi buni familiști și așa mai departe. Aceste binecuvântări, aceste bunătăți, toate vin de la toți Iitorul Dumnezeu, Făcătorul Cerului și al Pământului. Să spunem lui Dumnezeu cât bine ne-a făcut, că suntem sănătoși, frate. Să-i spunem așa, să spunem oamenilor cât de bine a fost astăzi, că am fost împreună și ne-am rugat. Nu vei spune noastră, păi la noastră, că nu.
noi preoții ne sprijim pe rugăciunea dumneavoastră. Că dacă n-ați fi dumneavoastră și nu ne-ați ajutat la rugăciune, am fi foarte slabi. Foarte, foarte slabi. Rugăciunea multora, făcută cu credință, aceea ajută pe preoți. Și unde bisericile goale, printre altele că și preoții îți voi pe dinăuntru și preoții sunt foarte slabi. N-au pe cine se bizui. Nu se bizuie nici pe ei și nu se pot bizui nici pe credincioși. Într-o astfel de biserică a dumneavoastră, preoții, nu se vă spun, sau preotul este ușor. Se bazează pe dumneavoastră. Deci să primiți întotdeauna sentimentul sincer de respect și de